Frumoșii mei Capricorni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna august. Etalare generală, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Vom face crucea celtică și vom scoate două cărți în plus care să ne arate provocarea și surpriza lunii pentru voi. Hai să vedem. Așezăm cărțile pe poziție cu fața în jos, să nu vedem nimic până nu le luăm una câte una. Energia ta, 10 de spade. Ok. Pare că în luna august Capricornul în sfârșit se ridică de la pământ. Vedem cum evenimente din ultima perioadă probabil că te-au făcut să suferi, te-au făcut să te simți cumva o victimă a circumstanțelor, a vieții, nu știu, a persoanelor și așa mai departe. Însă acest lucru se termină, energia ta se schimbă. Eu îmi doresc să se schimbe către a te ridica de la pământ, să nu te mai consideri o victimă și să începi din nou cumva să trăiești. Situația, roata norocului, vin schimbări în viața Capricornilor sau Capricornul face schimbări în viața lui. Hai să vedem cu ce vine roata norocului. Avem 6 de spade și avem eremitul. Pentru unii dintre voi vorbim despre părăsirea unui loc în care, acum loc nu neapărat loc fizic, poate fi pentru unii dintre voi, da? Părăsiți un loc în care v-ați săturat să suferiți. Părăsiți o situație care v-a făcut să suferiți. Părăsiți o persoană care v-a tot, nu știu, jegmănit, v-a tot înjunghea pe la spate, habar n-am, poate fi orice, acel 10 de spade, da? Se întâmplă o schimbare în viața Capricornilor care sunt hotărâți să caute soluții în ceea ce privește această suferință. Unii dintre voi căutați liniște și pace, căutați, hai să spunem, mie vine să spun căutați ieșirea din nu știu de ce îmi vine cuvântul peșteră. Căutați ieșirea din singurătate, din izolare. Poate ați stat mult timp în această atmosferă. Poate fi. Și aici vorbim despre, dacă vorbim de o plecare fizică, poate unii dintre voi, nu știu, ați stat într-un alt oraș sau într-o altă țară, ați suferit pe acolo, cine știe ce, Doamne iartă-mă, minune ați suferit și acum vă hotărâți să schimbați locul și norocul și vă luați și plecați. Poate fi pentru unii dintre voi. În mintea ta, cavaler de cupe. Ok, hai să vedem. Atenție la alții dintre voi, ar putea să fie luna august să existe o repetitivitate. Roata norocului vine întotdeauna și ne aduce un scenariu de învârtire în cerc, da? Ați încercat să ieșiți dintr-o situație și nu ați reușit, o situație care se repetă. Unii dintre voi poate de mai bine de 6 luni se repetă o situație, nu găsiți soluție și de aia vorbim despre o vibrație de suferință pentru unii dintre voi. Dacă tu faci anumite schimbări, vei putea ieși din cerc. Însă, ca să faci schimbările, tu trebuie să faci, ca să spunem așa, o mișcare diferită de cum făceai până acum. Adică, dacă înainte, în trecut, tu ieșai din situații stresante, întorcând spatele pur și simplu, fără să vorbești, fără nimic, nu știu cât de multe rezolvări sau cât de mult ai rezolvat sau rezolvai lucrurile așa în trecut, cât de bine se rezolvau. Pentru că aici se repetă un scenariu și pare că comportamentul unora dintre voi este același. Și aici roata norocului ne aduce în context ideea unei repetitivități care să te facă să vezi că drumul pe care
sau soluția pe care ai avut-o dintotdeauna, adică să întorci spatele și să ieși din situație fără să dai o explicație, nu este eficientă. Trebuie să faci schimbări ca să, zicem așa, să ajungi într-adevăr la calm, la calmitate, la pace, într-un fel sau altul, la limpezire, la curățare, nu știu, îmi vin cuvinte de genul ăsta. Ca tu să găsești limanul, dacă vrei, luminița de la capătul tunelului, tu trebuie să faci lucrurile altfel sau modul în care găseai o soluție înainte nu mai este ok în momentul de față și trebuie să găsești alt mod de a ieși sau de a liniști lucrurile, apele. Nu mai poți pur și simplu să întorci spatele. Pentru că în continuare te vei considera o victimă sau te vei simți o victimă. Trebuie să faci ceva, altceva, altfel. Hai să vedem, în mintea ta avem acel cavaler de cupe, să vedem la ce se referă. Avem 8-ul de monede. Și 2-ul de cupe. Acum, pentru unii dintre voi, poate că ceea ce voi veți încerca să faceți în această lună este să faceți eforturi să vă recuperați un anume partener de viață. Atenție! Dacă tu ai avut o relație cu cineva, relația, nu știu, s-a rupt, v-ați despărțit, sunteți unul într-o țară, unul într-o țară. Dacă tu ai fost cel care a ales să plece din relația asta, întorcându-te pur și simplu cu spatele la persoana respectivă și abia acum îți dai seama că poate ai făcut o greșeală și abia acum încerci să cauți o soluție pentru că suferi, ești singur, da? Ești singur și nu-ți place să fii singur, wow! Nu-ți place să fii singur și poate că ceea ce încerci este să schimbi lucrurile, se schimbă aici și atmosfera. Unii dintre voi sătui de atâta singurătate și nu știu, da, unii dintre voi probabil că o să ziceți, nu, eu sunt mai bine singur, nu-mi trebuie, nu mai îmi trebuie, bla bla bla, ok. Poate apare cineva în viața ta cu aceste, hai să spunem, asemănări între persoana cu care tu ai avut o relație și cu care ori tu ai ales să pleci, ori, nu știu, așa s-au întâmplat lucrurile, v-ați despărțit, sunteți unul într-o țară, unul într-o țară sau nu, nu contează, există o certă distanță între voi doi, răceală, și acum poate apărea cineva în viața ta, cineva nou în viața ta. Dacă nu e vorba de a vrea să aduci pe altcineva în viața, pe acea persoană din trecut în viața ta, poate fi vorba despre intenția ta de a face eforturi mult mai mari pentru a construi o relație cu persoana asta. Însă ceva se repetă sau se va repeta în această perioadă. E vorba de un scenariu. Nu știu dacă este vorba despre neapărat persoana din trecut pe care tu vrei să o readuci în viața ta sau dacă este o altă persoană nouă care aduce anumite, va fi o relație care aduce aminte de o fostă relație, căreia tu i-ai întors spatele sau care s-a rupt din anumite motive. Intenția ta este să păstrezi persoana asta în viața ta, intenția ta este să faci eforturi pentru această relație
Însă, mie vine să spun că ori tu repeți un mod de a face eforturi, dacă tu faci eforturi mintea ta conștientă vrea să facă eforturi conștiente, îmi vine mesajul. Însă sufletul tău nu e ok, nu e încă împăcat cu ceva anume. Cu ce nu e împăcat sufletul tău? Eremitul, eu mereu spun, mie nu-mi place energia eremitului. Oricât de mult m-aș strădui să plac această energie, nu pot să o plac. Da, poate. Da, se spune că e, nu știu, înțelepciune, că e... Pentru mine eremitul este o persoană repetitivă, o persoană care mereu face lucrurile în același fel, e ca un cal care nu vede stânga-dreapta, e bătrânicios, nu bătrânicios fizic, ci mental. Mental este ca o persoană din secolul XIX, da? Exagerez, dar mă refer că nu este actualizată energia asta. De-aia îi spun bătrânicioasă. E așa ca oia care au trăit în alt secol și s-au trezit în secolul ăsta și se comportă de fapt ca în secolul trecut. Vorbim despre dacă tu ai întâlnit pe cineva sau ești într-o relație cu cineva în care intenția ta conștientă este să faci eforturi conștiente, da? Să zici, băi, știu că trebuie să fac aia pentru relația mea sau pentru partenerul meu, pentru că există o reciprocitate aici. Însă dacă eu repet la infinit un comportament, nu știu, rece, un comportament retras, prefer să stau mut, nu vorbesc, nu habar n-am, intenția mea, psihic vorbind, e una foarte bună să fac, însă interiorul meu se comportă la fel ca în alte relații, nu prea face mare lucru. Aici e unde trebuie să dau seama. Trebuie să-mi dau seama că de fapt aici cheia e la mine, nu e în altă parte. Cheia e la eremit. Eremitul are lampa în mână. Tu trebuie să vezi dacă nu cumva comportamentul tău nu se pupă cu intenția mentală pe care tu o ai. Da. În subconștient, regina de bâte, ok. Hai să vedem ce cu regina asta de bâte. Îndrăgostiții. 9 de monede pe care le-am văzut sub 10 de spade și 3 de cupe, pardon. În subconștient te văd mult mai activ sau subconștientul tău e mult mai activ și mult mai, hai să spunem așa, mai sigur pe el. Poate că relația asta pe care o ai sau persoana asta care a intrat în viața ta sau va intra nou în viața ta acum dacă ești singur, există o energie de prietenie aici. Nu știu dacă sunteți, hai să spunem, în principiu pentru cei singuri sunteți prieteni și tu te gândești cum să faci să, nu știu, să ajungi, faci niște, nu știu, propuneri, invitații, poate faci niște eforturi ca să atragi această persoană într-o relație cu tine. Se vede că ești mult mai sigur pe tine
din punct de vedere interior al minții subconștiente, e ca și cum tu ești sigur, știi că ea e persoana care merită să faci eforturi pentru ea. Însă, eforturile pe care tu le faci modul în care tu faci eforturile nu este, hai să spunem așa, că nu se pupă, comportamentul tău, cum am zis, nu se pupă. E ca și cum faci așa, nu știu, uite, inviți persoana respectivă, îi spui hai că, nu știu, hai să mergem la o cafea, dar nu fără niciun fel de, da, cam așa, îi spui hai să mergem să bem o cafea, dar stai liniștită că nu ca să avem cine știe ce sau să facem o relație. Mergem ca prieteni așa. Dar de fapt intenția ta e ca tu să ai o relație cu persoana asta. De ce nu ieși de acolo? Da? Din ascunzișul tău, din cum am simțit mai devreme aia, cum se cheamă, peșteră. Ieși din peștera aia și spune omului sau femeii ăleia, spune, Doamne, îmi place de tine, da, e ok, suntem prieteni, dar mie îmi place tine, mă atragi, poate inconștient ești îndrăgostită de persoana asta, intențiile tale sunt să cucerești persoana asta, însă comportamentul tău este unul frânat, este unul așa cam de gheață într-un fel sau altul, da? Ascuns. Nu te arăți, arată-te, spune persoanei alea că îți place de ea, invit-o, habar n-am. Dacă ești deja într-o relație, aici avem energia de prietenie, energia de, nu știu dacă neapărat suflete pereche, atenție că eu nu vreau să merg pe cărări, să vă dau informații cu care voi să vă alimentați și să vă iluzionați. Vorbim despre o relație care are nevoie de muncă, da? Și are nevoie să iasă dintr-un cerc vicios de comportament, nu sălbatic, ci nu știu, așa foarte fiecare cu patul lui, cumva. Există mai multă prietenie decât conexiune emoțională între voi. Este persoana lângă care tu vrei să fii, da, asta pare, însă ești la fel de bine foarte, hai să zicem, independentă în relația ta. Hai că ești bine și cu persoana asta și fără persoana asta. Hotărăște-te odată, pentru că aici vorba despre, ok, decide-te, pentru că pare că aici se învârte relația voastră într-un fel de chestie, într-un fel de cerc, fără nicio finalitate. Pare că nu duce nicăieri. Dar voi sunteți lângă persoana potrivită. Trebuie doar să vă hotărâți odată să depuneți un pic mai multe eforturi pentru relația voastră. Dar vorbesc despre amândoi, nu doar despre tine, atenție. E nevoie de anumite schimbări de comportament în ambii parteneri. Pentru că aici e ceva ce vă face să suferiți. Nici voi nu sunteți bine și poate nici altă persoană nu e foarte bine. Poate lipsește, nu știu, lipsesc anumite detalii sau poate nu mai sunteți atenți unul față de celălalt sau, nu știu, aici vorba despre, sunt mici detalii pe care trebuie să le reluați, să le, nu știu, o atenție, o pretenție, un cadou, o invitație, chiar dacă relația e de lungă durată. Și poate v-ați plafonat, că poate fi aici cu eremitul, poate fi plafonare. V-ați plafonat și vă lăsați așa, dus de destin, dus de ape, unde o fi că duce, nu contează. Nu știu ce să zic aici, cam asta simt să transmit pentru cei care aveți o relație. Dacă aici e vorba despre un job sau despre o, nu știu, partea financiară, pentru unii dintre voi trebuie să vă mișcați din acel loc, trebuie să faceți ceva diferit, trebuie să faceți diferit lucrurile. Ori să părăsiți acel job dacă nu mai este ok. Vedem că nu îți lipsesc ofertele, depinde doar de tine
ce contract, pentru că avem de 2 ori cartea contractelor, ce contract, unde crezi tu că merită să depui mai multe eforturi, către ce firmă merită să depui eforturi să te duci. Evaluează un pic, pentru că aici degeaba stai într-o situație, hai să o numim incertă din punct de vedere financiar sau a unui job sau lipsa lui, dacă tu nu depui niște eforturi să cauți în cazul în care nu ai un job sau să faci eforturi să știi să alegi între mai multe oferte pe care le ai. Evaluează care e cea mai bună ofertă pentru tine, pentru că aici există de 2 ori conotația unei semnări, a unui contract, da? Contactează cu anumite cunoștințe pe care le ai dacă nu ai un job, pentru că de acolo poți să primești niște indicii de vreun job în cazul în care nu-l ai, de aia spun. În loc să stai să suferi pe margine și să zici, aoleu, nu găsesc de muncă, aoleu, schimbă cepul, începe să contactezi persoane, de ce nu, cunoștințe, nu neapărat prieteni, care să te îndrume, pentru că există oferte pe piață. Tu trebuie să faci anumite eforturi, să ieși dintr-o anumită, nu știu, zonă de jale și să pui mâna să te miști. Da, hai să vedem în trecut. 3 de monede. Hai să vedem cu ce vine. Cu pajul de spade și cu 2-ul de bâte. Acum, ce vedem în trecut este că ai avut, aici nu cred că ai avut lipsă de colaborări, să spunem așa. Indiferent că vorbim despre iubire, indiferent că vorbim despre job sau, nu știu, orice altceva, ai avut colaborări, ai avut, nu știu, ai urmat o cale, ați fost pe aceeași lungime de undă, tu și partenerul de viață, ați avut multe lecții de învățat împreună. V-ați cunoscut destul de bine, aș spune, unul pe celălalt. Ce se întâmplă cu plafonarea asta aici, cu suferința asta, nu știu, voi știți. Ce se tot repetă între voi, nu știu, voi știți. Însă modul în care se repetă lucrurile trebuie să vă dea de înțeles că are de văzut cu o atitudine învechită, cu o repetitivitate a unor comportamente, poate, acele comportamente, după cum am spus, de răceală, fiecare cu patul lui, cu camera lui, fiecare cu părerea lui. Înainte erați mult mai bine, vine să spun, decât erați acum. Însă, n-ați rămas cu... Vine să spun că n-ați rămas cu lecțiile învățate bine. Poate aveți planuri diferite sau viziuni diferite despre viață, căsnicie, ce știu eu. Însă asta nu înseamnă că nu erați compatibili, nu erați o echipă bună, dimpotrivă. Și simt aici să transmit că sunteți în continuare o echipă bună. Munca, eforturile fac diferența în relații, dragii mei. Dacă am sta așa pe degeaba fiecare dintre noi și n-am mai face absolut nimic, chiar dacă avem 50 de ani, 60, da? Chiar dacă avem o vârstă, toată viața trebuie să facem eforturi pentru o relație. Și cei singuri. Dacă n-ați învățat din trecut, din alte relații, e normal să repetați scenariile, e normal să repetați comportamente. În viitor, se repetă îndrăgostiții, avem aici pe mintea ta subconștientă și avem pe viitor. Pe viitor, adică începând cu luna august până în luna
octombrie, da. Hai să vedem. Regina de monede. Și asul de spade, dragii mei. Aici e vorba despre, nu e vorba despre a alege neapărat, da? Îndrăgostiți înseamnă alegeri, înseamnă soluții, să căutăm soluții. Alegerea este caută soluția, acceptă anumite lucruri, privește realitatea așa cum este și fă ceva. Regina de monede face, regina de monede este generoasă, regina de monede este, nu știu, aliment, da? E nutritivă, alimentează. Mie vine să spun, alege să rezolvi ce ai de rezolvat. Că e din punct de vedere financiar, că e din punct de vedere al relației, că e din punct de vedere al acestei persoane pe care vrei să o cucerești, acceptă ideea, alege să rezolvi situația, pune-te față în față, comunică, spadele înseamnă comunicare, dar nu comunica ca în trecut, da? Ca din totdeauna așa, nu știu, te comporți ca în secolul XIX. Dragii mei, aici e vorba despre fă niște eforturi în ceea ce te privește să înveți să cucerești. Poate nu știi să cucerești, poate ești, de exemplu, un bărbat care, nu știu, uite, așa singur a stat și însingurat încât nu mai știe să, nu știu, să invite, să vorbească cu o femeie, să, da? Acum, eu sper să fie pentru puțini dintre voi, însă aici e vorba despre, ok, dacă tu te regăsești și zici, da mă regăsesc cu ce zice tâmpita asta. Parcă sunt așa un pic mai învechit, poate sunt așa, parcă sunt așa, mă regăsesc aici și trebuie să fac ceva. Îmi place persoana asta, nu știu, de la job, că aici, sau de la job sau dintr-un cerc de prieteni. Îmi place cineva din cercul meu de prieteni. Poate chiar în secret sunt îndrăgostită de persoana asta. Dar faptul că eu am trăit atât de însingurat, suferind că sunt singur și așa mai departe, și m-am sălbăticit într-un fel sau altul și nu mai știu cum să fac și o invitație, cum să, nu știu, când trebuie să sărut femeia aia, când nu, când trebuie să... Deci sunt alte chestii care nu trebuie să vi le explic eu, că nu facem aici clase de îndrăgostit sau de îndrăgosteală sau de cuceritori. Însă e vorba despre, ok, dacă eu mă regăsesc în cuvintele femeii ăstea, trebuie să fac ceva să învăț să cuceresc din nou o femeie, da? Aleg să accept, nu-mi place, că nici mie nu mi-ar plăcea să mi se spună, bă, tu nu știi să te comporți cu o femeie sau cu, mă rog, cu un bărbat în cazul meu, da? Tu nu știi să, nu știu, să oferi bărbatului nu știu ce. Nu mi-ar conveni, normal că nu mi-ar conveni să aud sau să mă identific cu așa ceva. Însă când accept ideea, da, aleg să învăț, aleg să fiu generos, aleg să încep să mă deschid și să, da, la comunicare în primul rând la comunicare. Și în al doilea rând la oferi însă atenție, pentru că aici nu vorbim de încep să ofer, să fiu eu mama mamelor, dau tot cea mai bună în mine, dar la mine nu mă gândesc, da? Atenție, deci hai să avem discernământ și să știm să alegem mesajele pe care le auzim. Așadar, dacă te regăsești, alege să înveți cum să cucerești, alege să înveți cum să te deschizi, alege să înveți să te comunici sau să comunici cu persoana care îți place, care te atrage, alege să-ți schimbi comportamentul, să nu mai fii nici mama răniților, nici o persoană extrem de, nu știu, generoasă, nici o persoană rece sau o persoană învechită sau habar n-am. Da, că am zis destul de multe lucruri care nu cad foarte bine, dragii mei, știu. Însă aici e despre a ieși dintr-o
roată comportamentală, simt eu aici, pentru că de fapt mintea ta își dorește altceva, subconștientul tău deja e îndrăgostit, aș putea să spun. Este vorba despre a rezolva o situație în legătură cu acea persoană de care ești îndrăgostit, persoana de lângă tine dacă ai o relație și jobul, în cazul în care vorbim despre un job sau lipsa unui job. Da, interesant. Provocarea. 2 de monede. Ești provocat să te pui pe picioare, ești provocat să te echilibrezi, ești provocat să să alegi în luna august. Nouă de cupe. Ești provocat să începi să crezi, ești provocat să începi să mergi către tine, să te împuternicești. Dar atenție, că de câte ori vorbim despre împuternicire, multe persoane o ia ca și cum trebuie să fim aroganți, trebuie să arătăm noi că suntem cei mai tari din parcare și că suntem buricul pământului. Nu. Asta nu arată că ești o persoană puternică, elegantă, nu știu, habar n-am, macho alfa dacă vrei. Nu, dimpotrivă, aroganța și egoismul nu arată putere personală, arată slăbiciune personală, dacă nu știai. Așadar, ești provocat să evaluezi, să te evaluezi, să-ți evaluezi autostima, să-ți o pui pe picioare. Ești provocat să îmi vine să zic să alegi să faci un miracol cu tine. Ești provocat să-ți pui în funcțiune toate calitățile cu care ești înzestrat. Nu doar comportamentele pe care le-ai învățat de-a lungul vieții, da, sunt din secolul trecut. O provocare care te poate îngenunchea într-un fel sau altul, te poate dezechilibra, dar care are ca scop să îți recuperezi autostima și puterea personală, după cum am spus. Surpriza. Cavalerul de monede. Interesant, cavalerul de monede. Ok. Au mai sărit 3 cărți. Cavaler de cupe, regina de butei și împărăteasa. Ai 2 persoane în viața ta? Te întreb. Câte persoane sunt în viața ta? E posibil unii dintre voi să aveți mai mult de o persoană în viața voastră. Ori unii dintre voi aveți o relație, dar mai există o a treia energie în exterior. Nu știu dacă neapărat din partea voastră sau din partea partenerului, voi știți. Poate fi, da. Orice sau cei singuri aveți 2 persoane de care vă place, de exemplu, și nu știți pe care să o alegeți. Acum, eu ce să zic? Dacă e vorba despre asta, ascultă-ți inima, îmi vine să spun. Nu alege după ce îți spune ție mintea cumva, pentru că aici e vechitură multă, da? Nu alege ca în trecut. În trecut cum alegeai?
o persoană, de exemplu, cu care să ai o relație? O alegeai pentru că îți dădea o stabilitate într-un fel sau altul? O alegeai pentru că era mai matură decât tine și ți se părea ție că e mai ok cu persoana aia? O alegeai pentru că îți bătea inima tare sau exista un alt interes pentru care alegeai o persoană? Cum alegeai în trecut? Pentru că aici vorba despre dacă tu ești provocat să faci o alegere între mai multe persoane sau, mă rog, să alegi să acționezi într-un fel sau altul și dacă există două opțiuni cel puțin pentru unii dintre voi, surpriza este, aș spune întâi, ascultă-ți inima ca să poți să faci cât de cât o triere între aceste două persoane, că de-aia vorbim despre o cântăreală, da? O cântărire cu doi ăla de monede. Însă aici surpriza este, hai să spunem, o acțiune a uneia dintre aceste două persoane poate că vei primi o propunere, o invitație din partea uneia dintre cele două persoane la a începe o relație de iubire. Însă, mare atenție că între Regina de Bâte și Împărăteasă există foarte multe asemănări. Ambele pot fi foarte atractive, aceste persoane, nu contează că sunt femei sau bărbați, aici nu vorbim despre sexe, vorbim despre energie. Nu contează că, sunt asemănătoare, însă au și diferențe. Însă îmi vine să spun că ambele au un statut, ambele sunt independente, ambele sunt sigure pe ele, nu au lipsă de autostimă, sunt foarte încrezătoare în ele în viață. Niciuna dintre aceste două persoane nu sunt persoanele care să umble leșinate după altele, sunt cele care sunt căutate, nu umblă ele după celelalte persoane, după alte persoane, da? De-aia vorbim despre siguranță în sine. Însă diferența dintre ele este că asta, Împărăteasa, este mult mai, hai să o numim, conține tot ceea ce poate înțelege cineva ca persoană ideală. Nu-i lipsește nimic acestei persoane. Nu mă refer material vorbind, ca personalitate. Este o persoană care deține o stofă, are stofă. Și asta e elegantă. Însă asta e ca și cum ar fi de sânge albastru. Este independentă din toate punctele de vedere, și financiar și personal. Este o persoană generoasă care nu se uită, nu face o diferență între alte persoane și este o persoană deschisă către comunicare. Asta face diferența între aceste două persoane. Regina de Bâte este mult mai, hai să o numim, extrovertită, curajoasă, tupeistă, egoistă, nu neapărat egoistă într-un sens rău, ci într-un sens de îmi place să-mi trăiesc viața, vreau să-mi trăiesc viața în felul meu, de-aia vorbim despre extroversie foarte multă. Nu că asta ar fi introvertită, însă asta, după cum am zis, e foarte fină și elegantă și ideală, așa, imaginea ideală. Și nu e ușor să alegi între două persoane atât de asemănătoare, cu toate că există diferențe între ele. Știu că nu o să-ți fie ușor să alegi, însă
Mie vine să spun că există opțiunea asta. Erau așezate așa, că eu țin cont întotdeauna de cum sunt așezate cărțile. Așa erau așezate. Așa au vrut să iasă. Aș spune că există o surpriză, ori tu te simți atras către această persoană, nu înțelegi de ce, pentru că îți place și asta la altă, însă există o certă respingere, tu trebuie să te asculți, pentru că vei simți cine e pentru tine sau cu cine vrei, cu adevărat. Sau cealaltă variantă, surpriza vine din exterior, din partea acestei persoane, vine cu o ofertă către tine, fie o invitație, fie un cadou, care să te facă să te simți într-un fel sau altul foarte flatat sau nu știu, așa te simți flatată, te simți onorată că ți-a făcut această persoană invitația și să te lași dus de, nu știu, această flatare, încât să ignori, vine să spun, prezența celelalte persoane. Nu știu de ce mi-s mesajele așa, voi știți. Dacă sunteți într-o relație, atenție mare, pentru că poate fi vorba despre unii dintre voi cu atât de multă, nu știu, fiecare cu patul lui, fiecare cu treaba lui și sunteți într-o energie, într-o atmosferă de prietenie în loc de relație cu adevărat, de suflet, să nu cumva unii dintre voi să fiți, nu am tentație, că nu am diavolul aici, însă împărăteasa poate fi femeia pe care și-o dorește orice bărbat care are o căsnicie, de exemplu. Aici zic femeia, dar poate să fie și pentru femei, da? Femeia pe care o idealizăm cu toții, da? Toți bărbații idealizează, vai, o vede pe asta perfectă, are rolul amantei pe negativ, această împărăteasă. Așadar, soția îți face o invitație, da, tu să fii aici foarte nehotărât, așa, într-un fel de criză existențială și să avem regina de bâte în subconștientul tău, o atracție magnetică între tine și o altă persoană din exterior pe care tu o consideri, poate fi o prietenă sau o colegă de muncă, atenție dacă sunteți bărbați. Și aici vorbim despre ajungi la o concluzie, de acum în 3 luni de zile ajungi la o concluzie că trebuie să faci o alegere, pentru că relația ta sau soția ta este mama copiilor tăi. Poate tu idealizezi persoana asta altă care te atrage ca fiind sufletul tău pereche, poate s-a mai întâmplat o chestie de genul în trecut, ceva se repetă în luna august pentru unii dintre voi. O trădare poate fi 10 de spade, ori tu, ori celălalt. Mare atenție, mai ales pentru cei care s-au întâmplat în trecut lucruri de genul ăsta, da? Ești provocat să alegi, ești provocat să te hotărăști, ești provocat să te echilibrezi și, de ce nu, atenție, dacă e vorba despre asta, bagă-ți mințile în cap. Pentru că o amantă și-o poate face oricine, dar aici e vorba despre a idealiza imaginea acestei persoane. Soția să-ți facă o invitație, că acum vine vara, hai să mergem noi la mare o săptămână sau nu știu, în Italia, în Franța, nu contează. Hai să facem aia și tu, de fapt, refuzi invitația și pleci cu amanta în vacanță. Acum, dragii mei, se poate citi viceversa, da? Că ești bărbat și femeie nu contează. Concluzia, moartea, wow! Am început etalarea cu, să nu uităm, da? Cu roata norocului, schimbare, terminăm cu schimbare. Deci aici, în viața unora dintre voi
Se vor produce schimbări. Pot fi neașteptate pentru unii dintre voi, pentru alții schimbări radicale. Aste monede și rege de spade. Concluzia este că se poate renova relația, vă puteți pune relația pe picioare, da, atâta timp cât se trezește omul la timp și zice, ups, era să fac o prostie, dar mai bine ies din cerc pentru că nu vreau să repet ce am făcut în trecut. Aici vorbim despre reconstrucție, vorbim despre repunerea relației pe picioare, ok? Pentru cei care aveți o relație. Dacă vă treziți la timp, insist, da? Să nu cădeți în tentația să vă alegeți amantul, amanta în loc de partenerul de viață. Pentru cei singuri, concluzia este că se poate ajunge la un proces de transformare radicală în ceea ce te privește, acceptând că ai anumite, hai să le numim așa, lucruri pe care trebuie să le rezolvi la tine, acceptând că trebuie să faci schimbări profunde la tine și apucarea de treabă, cumva. Da. Concluzia este că unii capricorni își dau seama ce modificări trebuie să facă în ceea ce îi privește, ce schimbări trebuie să facă în ceea ce privește un scenariu care se tot repetă sau un comportament care se tot repetă. Vorbim despre reconstrucția noului Capricorn, nu vine să spun. Nu neapărat bărbat, da, insist aici. Femei, bărbați, aici începe procesul de reconstrucție și de schimbări profunde în tine. E vorba doar de a accepta, pentru că regele de spade îl costă foarte mult să accepte anumite chestii. E în defensivă, tot timpul găsește cuvintele potrivite să se scuze. Nu că eu nu fac așa, eu nu mă comport așa, eu nu sunt învechit, eu nu sunt nu știu cum, găsește mereu cuvintele. Însă, când ajunge să accepte realitatea, pentru că el e foarte sincer, e judecătorul suprem, da? E foarte sincer și crud de sincer. Când acceptă ideea și zice, da, recunosc, așa sunt, trebuie să fac ceva, atunci cu adevărat se face. Atunci cu adevărat intervine, dacă vreți, această energie de renaștere și reconstrucție a unei noi persoane, da? De-aia vorbim despre reconstrucția unui nou Capricorn. Da, foarte tare talarea, dragii mei. Interesant. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!